Salutare din nou, frați și surori ai infinității în timp și spațiu! În acest episod vom continua ideea din videoul trecut în care am vorbit despre Jehova, Lucifer și mai ales despre Satan și rolul său de calomniator sau de om care testa profeții, cum ar fi Isus, și de asemenea și pe alți oameni importanți ai Bibliei, după cum veți vedea. Și vom merge și mai departe cu extraordinarele revelații pe care omenirea le aștepta de cam 2000 de ani. Acestea au fost oferite în anul 1975, atunci când Rael, ultimul profet al Elohimilor, a fost luat într-o extraordinară călătorie revelatoare care a durat fix 24 de ore, iar toate acestea sunt descrise în cartea Designul Inteligent, pe care o puteți descărca gratuit de pe linkul din descriere. Rael a avut atunci un randevu cu cei trei menționați mai sus, conversând mai ales cu Jehova și Satan. Satan care l-a testat și pe el până la urmă, după cum veți realiza. Începem acum cu continuarea explicațiilor despre Satan și cei pe care îi testa acesta. Isus nu a fost singurul care urma să fie testat de către diavol. Iov a fost testat de asemenea și el de către Satan. Începutul cărții lui Iov este destul de elocvent, din moment ce arată în ce relații bune sau chiar relații fraternale erau Jehova și Satan. Dar într-o zi, îngerii lui Dumnezeu s-au înfățișat înaintea Domnului și Satan a venit și el printre ei. Atunci Domnul a zis către Satan: "De unde vii?" Iar Satan i-a răspuns Domnului și a zis: "Am dat târcoale pe pământ și m-am plimbat în sus și în jos." Și Domnul a zis către Satan: "Te-ai uitat la robul meu Iov, că nu este nici unul ca el pe pământ, fără prihană și drept și temător de Dumnezeu și care să se ferească de ce este rău?" Dar Satan a răspuns Domnului și a zis: "Oare degeaba se teme Iov de Dumnezeu? N-ai făcut tu gard în jurul lui și în jurul casei lui și în jurul a tot ce este al lui, în toate părțile, și ai binecuvântat lucrul mâinilor lui și turmele lui au umplut pământul? Dar ia întinde mâna ta și atinge-te de tot ce este al lui, să vedem dacă nu te va blestema în față." Atunci Domnul a zis către Satan: "Iată, tot ce are el este în puterea ta, numai asupra lui să nu întinzi mâna." Și Satan a plecat din fața Domnului. Iov, capitolul 1, versetele 6-12. Putem vedea foarte clar că Jehova este peste Satan în ierarhia Elohimilor, dar încă i-a autorizat lui Satan, în capacitatea sa de lider al partidului opoziției, să facă ceea ce dorește, dându-i pe Iov, ca să spun așa, încât să poată dovedi că poate lua un om care îi iubea pe Elohim profund și să îl facă să-i urască dacă este afectat de ruinare, boli și nenorociri. Într-adevăr, Satan l-a ruinat în totalitate, dar Iov a continuat să iubească și să le arate respect Elohimilor. Atunci Iov s-a sculat și a sfâșiat veșmântul, s-a ras pe cap și, căzând la pământ, s-a închinat și a rostit: "Gol am ieșit din pântecele mamei și gol mă voi întoarce în pământ. Domnul a dat, Domnul a luat, fie numele Domnului binecuvântat." Și într toate acestea, Iov nu a păcătuit și nu a rostit niciun cuvânt de hulă împotriva lui Dumnezeu. Iov, capitolul 1, versetele 20-22. Dar Satan nu este încă satisfăcut și raportează președintelui Consiliului Veșnicilor: "Și iarăși au venit într-o zi îngerii lui Dumnezeu să se înfățișeze înaintea Domnului și Satan a venit și el printre ei să se înfățișeze înaintea Domnului. Și Domnul a zis către Satan: De unde vii? Iar Satan a răspuns Domnului și a zis: Am dat târcoale pe pământ și m-am plimbat în sus și în jos. Și Domnul a zis către Satan: Ai luat tu seama la robul meu Iov,
că nu este nici unul ca el pe pământ, fără prihană și drept și temător de Dumnezeu și care să se ferească de ce este rău. El se ține cu putere în statornicia lui și tu m-ai întărâtat pe nedrept împotriva lui ca să-l prăpădesc. Dar Satan a răspuns Domnului și a zis: cojoc peste cojoc, că tot ce are omul dă pentru viața lui, dar ia întindeți mâna și atinge-te de osul și de carnea lui, să vedem dacă nu te va blestema pe față. Și Domnul a zis către Satan: îl dau în puterea ta, numai nu te atinge de viața lui. Iov, capitolul 2, versetele 1-6. De aceea, Jehova i-a permis lui Satan să-i ruineze sănătatea lui Iov pentru a vedea dacă își va iubi întotdeauna creatorii săi, iar Iov a continuat să-i respecte pe Elohim. Doar în momentul acela a început să-l întrebe pe Jehova de ce a fost dus pe lume, din moment ce urma doar să fie afectat de tot felul de nenorociri. Într-un final, Jehova a intervenit și a explicat pe scurt lui Iov ce se întâmplase. Jehova i-a spus lui Iov că greșește atunci când își judecă proprii creatori care conduceau testul și când regreta că se născuse. Jehova i-a redat sănătatea lui Iov și chiar și mai multe posesii decât avea înainte să fie ruinat. Ei bine, cam acestea au fost explicațiile legate de ceea ce i s-a întâmplat lui Iov. Vom trece acum la punctul cel mai interesant, poate, și anume la testul pe care Satan i l-a făcut lui Rael însuși, pe care acesta ni-l descrie în partea care urmează chiar acum. La sfârșitul întâlnirii pe care am avut-o cu Jehova pe nava de legătură, s-a oprit pentru câteva momente, spunându-mi că mă va întâlni mai târziu. Apoi, unul dintre ceilalți doi Elohim mi-a cerut să-l urmez. M-a dus într-o încăpere splendid decorată. Pereții erau ca interiorul unei piramide circulare, iar acei pereți erau acoperiți cu valuri luminoase de sunete care dădeau impresia valurilor de apă multicolore. Totul se mișca într-un ritm muzical de vibrații extraordinar de relaxante. Mi-a fost pus să mă așez într-un fotoliu confortabil care era acoperit cu o blană neagră, dând impresia că este în viață. Apoi acel Eloha, singularul lui Elohim, a început să mi vorbească. Trebuie să te avertizez că printre Elohimi nu este doar o opinie în legătură cu viitorul umanității pe pământ. Jehova crede că oamenii sunt buni și simte că ar trebui să-i lăsăm să progreseze singuri, convins că dacă ei vor fi negativi, se vor autodistruge. Toți adepții mei și eu gândim că oamenii sunt răi și că ar trebui să ajutăm omenirea să-și grăbească autodistrugerea. Noi propunem ca dumneavoastră să ne ajutați să grăbim cataclismul final care va purifica universul de ființe care sunt rezultatul unui experiment nereușit. Dacă veți încerca să îndepliniți misiunea dată dumneavoastră de către Jehova, veți rămâne întotdeauna un om sărac și va trebui să vă confruntați cu sarcasmul tuturor. Veți suferi, poate veți fi trimis chiar la închisoare sau, chiar mai rău, condamnat la moarte de către proprii dumneavoastră frați de sânge. Dacă acceptați oferta mea și îndepliniți planul meu, bazat pe creșterea tendințelor rasiste existente în ființele umane, așa încât un conflict rasist mondial să erupă, eu vă voi face foarte puternic și bogat. Rolul dumneavoastră va consta în publicarea cărților pe care le voi dicta eu și care vă vor permite să creați diferite mișcări politice și spirituale care să predice distrugerea rasei arabe, a rasei galbene și a celei negre, care au preluat toate bogățiile și materialele brute de care rasa albă are nevoie și pe care merită să le aibă,
Din moment ce au fost eforturile oamenilor albi cele care le-au permis să dezvolte tehnici pentru a le căuta și a le utiliza în prima fază. De îndată ce acest conflict planetar începe, dumneavoastră și toți acei oameni care v-au ajutat să-l determinați veți fi salvați. Vă vom lua în siguranță la bordul uneia din navele noastre și eventual vă vom trimite să vă întoarceți pe pământ când totul a fost distrus, așa încât să puteți începe o nouă omenire. Dumneavoastră veți guverna această civilizație după cum doriți și cu ajutorul nostru, bineînțeles. Până atunci, de îndată ce vă veți întoarce pe pământ, va fi o sumă de 1 miliard, 5 miliarde, 10 miliarde sau chiar mai mult dacă doriți. Depozitați pe numele unei fundații dintr-o bancă elvețiană pentru a vă ajuta să începeți. Spuneți-ne cât trebuie să fie suma și dacă nu este suficientă, alte depozite vor fi făcute imediat. Și mai mult, dacă acceptați să ne ajutați, dumneavoastră și toți acei oameni care v-au ajutat, veți avea dreptul la viața veșnică. Singurul lucru pe care îl cerem este ca omenirea să distrugă această oribilă civilizație care există acum pe pământ. Pentru asta, dumneavoastră va trebui de asemenea să le spuneți că ați întâlnit un extraterestru care v-a avertizat în legătură cu o invazie a pământului de către ei. Vă vom da dovezile necesare ale existenței noastre și nimeni nu se va îndoi de ceea ce veți spune. În acest fel, omenirea își va crește înarmarea pentru a se pregăti împotriva unui posibil atac venit din cer. Acest lucru îl va preveni pe Jehova de o altă încercare de a opri oamenii de a se omorî unul pe celălalt sau de a construi chiar și mai multe arme nucleare și de a crește agresiunea pe pământ. Dumneavoastră trebuie să luați în considerare pe de o parte că unii vă cer să munciți pentru o cauză deja pierdută, din moment ce mai devreme sau mai târziu oamenii de pe fața pământului tot se vor arunca singuri în aer. Trebuie să faceți asta fără dovezi care să vă ajute să vă convingeți frații și fără niciun sprijin financiar. Veți fi lăsat pradă sarcasmului, poliției și presiunilor judiciare care v-ar putea trimite la închisoare, fără să vă mai gândiți chiar la posibilitatea ca unii fanatici să vă poată omorî, deoarece dumneavoastră susțineți că nu există niciun Dumnezeu. Pe de altă parte, propunerea mea vă face un om foarte bogat și foarte puternic imediat, un om care va accelera doar un curs căreia oamenii îi sunt deja destinați. Deci, care este răspunsul dumneavoastră? Vreți să vă gândiți câteva zile la asta înainte de a-mi da un răspuns? Și eu am răspuns. Nu sunt deloc convins de faptul că omenirea se va autodistruge, chiar dacă este o șansă din 9 din 10 că o va face. Chiar dacă ar fi o șansă din 1000 ca umanitatea să-și învingă agresivitatea și să scape de distrugere, eu gândesc că merită să lupt pentru această șansă. Vreau să cred că oamenii vor înțelege până nu va fi prea târziu. Și chiar dacă un cataclism final va avea loc, Jehova mi-a spus că toți oamenii care vor lupta pentru pace și non-violență vor fi salvați, cu scopul de a repopula pământul și de a forma o lume iubitoare. Propunerea dumneavoastră nu oferă nimic mai mult, cu excepția faptului că în planul dumneavoastră doar acei oameni care au contribuit la explozia violenței vor fi salvați. Noua civilizație care se va structura atunci nu va putea evita să fie violentă din cauza caracteristicilor predominante ale fondatorilor ei, în același timp directe, sociale și ereditare. Simplul fapt de a spune umanității despre invazia Pământului de către extraterestri va fi suficient pentru a declanșa și mai multă frică și apoi creșterea agresiunii pe planeta noastră. Așadar, chiar dacă este doar o șansă dintr-o 1000 ca Pământul să fie salvat în acest timp, această șansă va fi tăiată pe din două la auzul știrilor despre posibila intervenție din partea dumneavoastră.
Unul dintre cei mai importanți factori care pot contribui la diminuarea violenței dintre oameni este trezirea minții către univers și către infinit. Dacă toți oamenii s-ar uita la cer cu speranță și fraternitate, atunci vor fi mult mai apropiați unul de celălalt. Eu nu sunt interesat să devin bogat și puternic. Nu am aproape nimic, dar puținul pe care îl am este tot ce îmi trebuie pentru a fi fericit. Misiunea pe care trebuie să o îndeplinesc îmi umple viața cu fericire. Tot ce am nevoie este hrana pentru copiii mei și un acoperiș deasupra capului lor. Toate acestea mi-au fost date de către credincioșii mei discipoli care doresc să mă ajute să aduc adevărul tuturor oamenilor de pe pământ. Eu nu pot trăi în 2 case în același timp, nici nu pot conduce 2 mașini simultan și chiar dacă mi-aparține casa, asta nu înseamnă că pot dormi mai bine, nici că focul ar fi mai aprins în vatră. Cât despre misiunea încredințată mie de către Jehova, va fi mult mai bine dacă va fi realizată prin efortul colectiv al celor care doresc să le ureze bun venit Elohimilor și nu a celor care îi văd ca pe o amenințare, din moment ce aceasta va fi cu siguranță cea mai frumoasă dovadă de iubire pe care le putem oferi creatorilor noștri. Deci îmi refuzați propunerea? A întrebat acel Eloha. Da, și pentru toate motivele pe care le-am menționat, din moment ce eu sunt fundamental opus violenței. Sunteți sigur că nu veți regreta niciodată asta? A întrebat el. Nu este mai bine să mai așteptați și să vă mai gândiți la asta? Nu mă voi răzgândi niciodată, indiferent ce se va întâmpla cu mine. Chiar dacă viața mea este în pericol, îmi voi canaliza eforturile mai degrabă pentru ca iubirea și fraternitatea să-i unească pe oameni, așa încât ei să le ureze bun venit creatorilor lor, după cum Elohim și merită ca să fie primiți. În acel moment, ușa s-a deschis și Jehova a intrat împreună cu celălalt Eloha. S-a întors către mine și a spus: Sunt foarte fericit de reacțiile pe care le-ați avut la propunerile care v-au fost făcute. Am fost convins de reacțiile dumneavoastră, dar Satan, fratele nostru, care tocmai v-a testat, nu va fi convins că poate fi așteptat ceva bun de la oameni până nu sunt uniți și până când banii și toate armele nucleare nu vor fi distruse. Al doilea însoțitor al meu, care este așa de fericit de comportamentul dumneavoastră, este Lucifer, care a fost primul care a avut încredere în omenire, chiar înainte ca eu să înțeleg nevoia umanității de a progresa și de a lăsa omul să meargă singur pe drumul către testul final al rezolvării violenței, fără o intervenție din partea noastră. Satan mi-a spus atunci că el credea că nu există mai mult de 12 de oameni ca mine pe pământ. Dragostea și fraternitatea ieșeau strălucind din ochii lui și era de opinia că era așa deoarece existau unele rare excepții pentru care omenirea are dreptul să existe. Apoi ne-am reîntors către celelalte 2 nave mai spațioase, către cea care mă va duce pe planeta veșnicilor, acolo unde inițierea mea urma să fie terminată. Fraților, acestea sunt revoluționarele revelații despre Satan, Lucifer și Jehova, iar eu unul le găsesc foarte raționale și adaptate vremurilor în care trăim. Dacă vi se pare interesant ceea ce tocmai ați auzit, eu vă aștept cu comentariile voastre la acest video sau cu un share, un subscribe și click pe clopoțel eventual. Apoi ne vedem în videoul următor, care va avea un topic foarte interesant și legat de cel despre care v-am vorbit acum. V-am salutat și v-am pupat pe toți!